Bun venit în Fermix! În acest tutorial video ne vom concentra pe modulul rapoarte și export. Locul unde toate datele din ferma dumneavoastră sunt centralizate și transformate automat în registre oficiale pentru controalele APIA sau în rapoarte de management intern. Pornim de pe ecranul hărții interactive. Din meniul de navigare superior facem click pe tabul Rapoarte pentru a accesa panoul centralizat de export. În partea de sus a paginii, platforma ne pune la dispoziție widgetul Conformitate APIA PD04/DR02. Acesta verifică automat regulile de ecocondiționalitate, precum diversificarea culturilor sau pragul minim de 2% pentru leguminoase, oferindu-vă siguranța că respectați cerințele oficiale înainte de depunerea actelor. Coborâm pe pagină la secțiunea Rapoarte APIA, oficiale. Aici găsim registrele generate automat în formatul standard impus de autorități, precum registrul tratamentelor fitosanitare, cel al fertilizanților, registrul exploatației sau caietele dedicate pentru ecoscheme. Dacă mergem mai jos, descoperim zona de raport management. Acestea sunt unelte interne extrem de utile pentru analiza fermei, incluzând bonuri de consum pentru motorină și inputuri, rapoarte de producție, inventare istorice, dar și registrul de evidență al deșeurilor. Urcăm înapoi la rapoartele oficiale. Pentru a descărca evidența pesticidelor, mergem la registrul tratamentelor fitosanitare și apăsăm pe butonul verde PDF. În fereastra nou apărută, selectăm intervalul de timp dorit utilizând calendarul integrat. Pentru acest exemplu, setăm data de început pe 1 septembrie 2020 și 5 și lăsăm data de sfârșit pe 20 și 6 iunie 2020 și 6. Apăsăm butonul verde Generează. Fișierul se descarcă automat în browser. Registrul include toate elementele obligatorii, datele parcelei, cultura, produsul fitosanitar utilizat, dozele omologate, dar și doza efectiv folosită în teren. Dacă vreo doză ar fi depășit limitele, sistemul ar fi evidențiat-o automat cu roșu. Revenim în platformă și trecem la următorul document oficial, Registrul fertilizanților. Apăsăm din nou pe butonul PDF. Se deschide fereastra de configurare a perioadei. Lăsăm intervalul selectat și apăsăm pe Generează pentru a descărca documentul. Deschidem documentul PDF descărcat. Acesta respectă cu exactitate structura oficială APIA, defalcând îngrășămintele pe categorii organice sau chimice și calculând automat cantitatea totală de azot, substanță activă aplicată pe fiecare parcelă. Ne întoarcem în panoul Fermix și mergem la al treilea document esențial, Registrul exploatației. Apăsăm pe butonul PDF pentru a iniția descărcarea. În fereastra de dialog apăsăm direct pe butonul Generează. În acest moment, platforma compilează istoricul complet al lucrărilor. Documentul final grupează toate activitățile pe parcelă, împărțite clar pe regimuri de cultură principală, secundară sau succesivă, cu toate fazele de pregătire a terenului și recoltare. Cu Fermix sunteți mereu pregătiți pentru orice control, reducând birocrația la doar câteva clicuri distanță.